cârlic de ninul vezi. Bine că nu cred că e foarte mare, dar... Îl vezi unde e? Îl văd unde. Nu vezi, nu? Vezi la ce? Uite-l că vine încolo. E bine? Trebuie ciortanel pe anul ăsta. Nu te mai zbate atât că e apa rece, nu mai faci figuri. Ia uite-ți. Ia. Tu o întinzi? Nu? E la ea și la asta. Păi opresc filmarea atunci. Nu opri filmarea. Da, să lămăs. Hai să scoatem pe ăsta. Aia fiind la pop-up, cred că tot un simplu ciortan șmecherie. Hai să-l scoatem pe ăsta. Sau poate fi chiar caras. Dacă era ciortan, mă gândesc că Ăsta o arcui, dar nu arcui e foarte mai tare. serios. Ia mă, puțin. Uite-o lăsa. S-a desfăcut plumbul după aia. Nu, că încă mai trage, încă mai întinde. Lasă merge, le întinde. Ce incredibil de limpede apa. Uite cum se vede miciog în apă. Uite cum se vede crapul în bani. Da. A, uite, ăsta e al bălții. Hai, bagă-l în miciog. E rucinit. Fraie. Ăsta e, mă. Ia scoate-l până acolo pe saltea ușor. Să văd dacă eu dau peste. O aduc prea mare.